Vasilij se pregătește Cristian. Intră Pavel Mihaiu, este Gruner. Și încă o schimbare, Attila Paia intră în teren, locuitul pe Lutzson. Moscovici.
formația sibiană, intră Modetice, Osti, a ieșit Marcovici. Marcovicius. Depășit doar doar libere și construcție pentru Universitatea Craiova, execută
Peter Mišković. Rozpoczynając sypianka kapitanul Crăciun, la fel ai dat și Volișković. Au ieșit Lichtel și Power. Trei puncte, al doilea gol la distanță, Silsberg. Schimbare la SCM Craiova, a intrat cu numărul 9, Redis Spiro, a ieșit Apuș.
în locul lui Austin. Schimbare și la Universitatea Craiova, se pregătește să intre Pacuș. Iese Sirius Leval. În fața panoului, Velicicovici. Silva intrato pezzo di Paolo. Iese Gruer.
per l'Associazione Universitaria Rafael Iskovic si prevede esprimere la Classic Inter Austin IS Iskovic. Jugo!
este Ospeta Clasic cu marca +9. Session zareagował Space Seals. Se vedeți schimbarea unde stă Craiova. Intră Pirov, numărul 9, respectiv numărul 8, capitanul Corbeanu. A ieșit Milovic și Genovic. Nu te ui așa, încerci camera încolo, în toată. Că mă duc până jos, să rezolv. Dar după cum să uite ala, da, ui, niște din asta, ui.
Urmează 2 minute libere pentru 10 Mihaela Levashkinos. Vedeți schimbare, la plasiv reintră capitanul Cristi Crăciun, în locul lui Discăneș. Asta e că eu ăsta.
odată. Două mâncări libere pentru SCN Universitatea Craiova. Execută Ivan Ișcovici. Schimbare la Strasnic, intră Atila Vaica, iese Knudson. Și aruncare suplimentară pentru SCN Universitatea Craiova. Marcovici. Clasic se pregătește Paul Mihailă.
Cristi Vaida Clasic, intră Knudson, iese Vaida. Capitanul Corbeanu. Este coș pentru Craiova, Petișor. Era de Gempi se pregătește de 2 notări libere pentru
schimbare la slip, intră Daniel Markovic, iese Veličković. Schimbare și la SC Mihaela, este Drăgușin, intră Gavrila. Coș pentru Craiova, trebuie să ne rog. Jest Cristi Crăciun și Paula Meyer.
Atlasiovici. Următoarea ocazia pentru SCN Craiova. Mihai Corega. Nouă înlocuire la clasii din pe numărul 6, Norbert Pascu. Iese Marcovici. Scris pentru Craiova Ciombici. CSU Atlasie 75, Universitatea Craiova 61, maxim de puncte pentru CSU Atlasie 4 în această întâlnire.